Chiar ieri mă simt singur și nu sunt singurul. Cei ca mine trag din greu ca să ajungă ultimul. De exemplu tu, țintești numărul 1. În drumul tău te întâlnești cu încă unul care vrea la fel să fie personajul principal. O să cădeți de prea de sus, asta e elementar. Și atunci clar, cine câștigă de fapt, cel obișnuit să piardă este vaccinat. Cu vaccin anti-victorie, anti-glorie, anti-iluzii într-o lume iluzorie. O să apară în cartea de istorie și asta e ok, că oricum povestea asta este scrisă tot de ei. Și ei nu vor să știi detalii din culise, că dacă ai ști probabil n-ai mai fi atât de plin de vise. Am fost pe nicăieri și știu ce înseamnă să vezi o comedie bună, dar cu accente rește dramă. Că nu mai poți să speri, că nu mai poți să ceri, că nu mai ai averi, că nu mai vrei averi. Te uiți în sus spre cer, cauți voință de fier, nu le găsești de vii ca mine, nimeni de nicăieri. M-a întrebat multă lume de când a ieșit melodia asta că cum am scris-o sau cum mi-a venit ideea, nu știu, multe întrebări de genul ăsta. Nimeni de nicăieri am scris-o când eram afară și mi-era foarte, foarte dor de casă. Eram cu Claudiu, cu Maximilian și cu Bombonel, cu Dinu.